Salutare, oameni buni, este Andrei și astăzi vom lua Big Box de la tier 19. Da, știu că nu e prea mult, dar asta este contul meu mic și o să mai dăm niște meciuri și pe contul meu mare. Bun, ar trebui să-l găsesc pe celălalt, că cu Sandy asta nu prea vreau să mă pun. Unde e? Uitați-l, da, nici cu anii asta. Nu vreau să mă pun. Da, mai bine mă omoră. Ok, vom deschide acum Big Box-ul. Nu uitați că trofee am și vom lua Big Box-ul. 48, da, din păcate nu. Da, și o să revin pe contul meu. Da, ok, am revenit pe contul meu. Uitați aici, sunt aer 25. Uitați, am Star Power pe Barley. Am Star Power pe Barley, uitați, am făcut și Power 8 pe Mortis. Da, nu uitați, da. Nu uitați să intrați în grupul ăsta. Da? Și să ne metem și noi pe shop. Da, wow, ce bani. Se pare că nu mi se mai întâmplă. Hai, da. Bun, uitați șansele mele. Uitați ce mai lipsesc. Mai lipsesc 2 epice, 2 mitice și restul legendare lor și game și cramaticelor. Da? Bine. Episodul ăsta a fost doar ca să vă arăt cum deschid eu Big Box-ul și poimene așteptați, o să mai facem că o să fie astea și o să sunt până la tier 30 de. Bine, la Big Box ăsta până la tier 30 pentru că aici sunt 50 de puncte. Da. Și ne vom vedea pe data viitoare. Pa, pa!